Moneda europeană a scăzut astăzi în piață la sub 4,53 de lei, fiind din nou un nou maxim istoric în ceea ce privește scăderea monedei europene în raport cu leul nostru românesc. Asta este o veste bună pentru sălăjenii care s-au împrumutat în moneda europeană. Asta cu atât mai mult cu cât, potrivit ultimelor date ale Băncii Naționale a României, sălajul este din păcate din nou pe locul întâi pe țară în ceea ce privește restanțele acumulate la plata ratelor pentru creditele contractate la bănci.